Stimați telespectatori, suntem la Focșani, unde filmăm împreună cu cei mai minunați copii din acest oraș, copii care de-a lungul anilor, pentru că nu vorbim doar de copiii de aici din platou, ci și de generațiile, dacă pot spune așa, de copii pregătiți de doamna profesoară Aurelia Vaida. Doamna Vaida, bine ați venit la Ora Veselii! Bine v-am găsit! O să vă rog, înainte de a începe să prezint copiii care vor evolua la emisiunea noastră, să ne spuneți ce ați mai făcut în ultima vreme. În ultima vreme, școala Via Music, pe care eu o conduc, a obținut foarte multe rezultate. Chiar am o fetiță care a reprezentat România la, știți foarte bine, marele festival Slavianski Bazar din Bielorusia, unde ea a obținut locul 2. Aceasta se cheamă Diana Zaharia. Diana, fă un pas așa mai în față să te vadă lumea. Am aplauze, un, mai tare, mai tare, mai tare. Un artist care l-ați văzut la Nextar. Trebuie să le mulțumesc părinților și să-i felicit în același timp că își susțin copiii. În afară de acest lucru, mai fac încă o dată precizarea că avem aici, la restaurantul Lido, unde noi facem filmările, avem și un public. Publicul, în primul rând, este alcătuit din părinți, așa că o să rog publicul să aplaude, să audă toată lumea. O să dau citire la fiecare nume, iar dumneavoastră, dacă veți dori să completați la fiecare copil câte ceva, să, din, eu știu, din activitate, putem preciza. Începem așa. Cioară Ștefania are 8 ani. Ea va cânta melodia E sărbătoare, vine Moș Crăciun. Bun. Mai departe, Ploșniță Gabriel are 10 ani. Așa. Gabriel ne va cânta cântec pentru Isus. Aplauze pentru Gabriel. Nedelcu Alexandra are 12 ani. Mai în față să te vadă toată lumea. Ne va cânta o melodie, Seară de iarnă. Novak Iulia are 8 ani, aplauze pentru ea. Și ne va cânta melodia, Dacă părinții ar fi copii. Bratosin Andreea are 13 ani, Andreea, poftim, poftim, un pas așa mai în față. Tu n-ai avut curaj, da? Cine cântă melodia asta? Mădălina Manole. Mădălina, din repertoriul Mădălinei Manole. Foarte frumos. Ștefan Sonia. Sonia are 6 ani și ne va invita la joc. Hai la joc. Țigănuș Alessia, 8 ani. Tu ce melodie o să ne cânți? American. Visul american întotdeauna pentru români a fost foarte important. Năstase Irina, 11 ani. Așa? Un pic așa mai emotivă, da? Puțin. Puțin. Vei cânta Jingle Bell Rock, da? O nouă variantă modernă, nu? Să zicem așa. Istudor Ana Maria, 6 ani. Unde este? Aici erai. Ikim Ana Maria. Ia să vedem. Vis de iarnă. Mergem la Zaharia Diana, 11 ani. Ia să văd ce melodie cânti tu. Hora Mare. Bratosin Mihai, are 6 ani. Cioară Teodora, 14 ani. Aplauze și pentru Teodora. Teodora, tu cânti o melodie? Flutul de zăpadă. Dacă mai doriți să completăm ceva, dacă nu, să trecem la cântat. Să trecem la cântat. Dragi prieteni, rămâneți împreună cu noi. Moș Crăciun, te-ai desprins dintr-o poveste. Am și uitat din care. De atunci, în ziua care vii la noi, e sărbătoare. E sărbătoare, vine Moș Crăciun. El știe tot, dar iartă că e bun. Al ca și iarna, vine Moș Crăciun. Cu sacul plin de daruri în ajun. Yeah!
Nu uiți pe nimeni, vii pe la toți, dragă Moș Crăciun. Tu ești bunicul cu mii de nepoți, ai răbdare cu oricare, cred în tine. E sărbătoare, vine Moș Crăciun, el știe tot, dar iartă că e bun. Alb ca și iarna, vine Moș Crăciun, cu sacul plin de daruri în ajun. Ziua sfântă de Crăciun s-o primim în dar. E sărbătoare, vine Moș Crăciun, el știe tot, dar iartă că e bun. Alb ca și iarna, vine Moș Crăciun, cu sacul plin de daruri în ajun. E sărbătoare, vine Moș Crăciun, el știe tot, dar iartă că e bun. Alb ca și iarna, vine Moș Crăciun, cu sacul plin de daruri. Lăudat să fie Domnul.
să mă dau pe gheață, în fine mă simt bine. Nimeni nu mă bagă în seamă, e cam de bandadă. Unii spun că nu au bani, alții vor cadouri mari. Moșul pentru fiecare știe ce are. Eu îmi văd de treabă, mă joc cu zăpadă. Copii,
oare ce ar fi dacă pentru o zi toți părinți ar fi copii? Of, Doamne, părinții ăștia, of! N-am uitat nici acum vechile întâlniri. Mă priveai și uitai să mai respiri. Și ca orice alt băiat îți plăcea să fii curtat, dar eu cred că m-ai iubit cu adevărat. Mă durea să te știu cu altcineva. Îți era mai comod să fii cu ea. Când eram doar amândoi, îmi jurai că a doua zi îi vei spune și totul despre noi. Tu n-ai avut curaj nici chiar de dragul meu. La iubitul meu, ți-amintești, l-am lăsat de dragul tău. Ce-o fi fost în mintea mea, am ales cu inima, dar greșeala asta n-o voi repeta. Uneori mi-e dor de tot ce-am trăit, dacă m-ai iubit. Eu știam ce multe vreau, dar prietenii-mi spuneau că tu nu vei renunța nici când la ea. Tu n-ai avut curaj nici chiar de dragul meu.
jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell ring. Snowing and blowing a bush so fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells shine and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, is a right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle be fit. That's the jingle bell rock. Jing, jing, jingle bell rock. Jingle bell shine and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
acasă pe la noi. Eu știu ce mult mă așteptați și voi. Aș vrea să stăm la gura sobei iar, să-mi dați un vis și o poveste. Cadoul vi-l păstrez când voi veni, sub brasă vi-l așez și parcă simt parfum de cozonaci, vă văd zâmbind lângă toți cei dragi și visez acasă să colind în gând, cu orice pas tot mai aproape sunt. Mai e puțin și-n braț am să vă strâng. Voi sunteți tot cea mai bun, mai sfânt și visez acasă să ajung. Dar până la noi drumul este lung și stau în tren și îmi imaginez că sunt cu voi și visez. Am să vă strâng, oh, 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 yeah, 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 ha. Voi sunteți tot cea mai bun, mai sfânt. Voi sunteți tot cea mai bun. Peder de luș,
Dragi telespectatori, vă mulțumesc din toată inima că ați urmărit emisiunea Ora Veseliei, Ora Bunei Dispoziții. Vă aștept din nou cu mari surprize săptămâna viitoare. La revedere!